la echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vom vorbi despre de unde vine vidul interior. Am tot vorbit despre faptul că tulburările de personalitate, patologiile de personalitate au sau sunt caracterizate de un vid interior. Este lipsa de empatie care generează o goliciune, un sentiment de absență, de vid, care uneori în borderline, de exemplu, chiar doare. Dar de unde vine acest vid interior? În literatura de specialitate îi se mai spune și vidul schizoid sau schizoid empty core. A fost asociat cu tulburarea schizoidă, însă nu este același lucru. Narcisismul presupune respingerea eului și înlocuirea lui cu o fantasmă a unei personalități mai bune. Acel eu fals despre care am mai vorbit. Narcisicul nu se iubește pe sine, narcisicul nu este capabil de iubire. Narcisicul se urăște pe sine, se autocritică în permanență, se respinge, se neagă. Golul sau vidul interior apare în copilăria mică, atunci când mama a suprainvestit copilul și l-a idolatrizat și a spus că este mai mult decât este, iar copilul a simțit diferența. Copilul, văzându-se în ochii mamei lui, nu s-a recunoscut, nu s-a văzut pe el, ci a văzut o imagine mai bună, mai capabilă, atoate puternică, atoate potentă, extraordinar de frumos, cel mai deștept, minunat și cel mai minunat, deși nu există acest termen de comparație, dar ca să fie cât mai evidentă discrepanța dintre așteptarea mamei sau felul în care l-a văzut și ceea ce simțea copilul despre propria persoană. De asemenea, golul, vidul interior se mai naște și prin critică. Dacă există părintele și în mod special ne raportăm la mamă pentru că ea este relevantă în primii ani de viață ai copilului. Dacă mama a fost critică, anxioasă, veșnic nemulțumită, veșnic i-a spus copilului că nu ia deciziile care trebuie să le ia, că nu face ce trebuie, că face numai prostii, că îi dă bătăi de cap, că nu o lasă în pace să se odihnească, că nu se gândește și la ea. Critică, întotdeauna critică. Poate a avut și momente când i-a părut rău și l-a luat în brațe și l-a pupat, dar imediat, din nou, s-a întors la aceeași atitudine. Din nou, copilul nu se vede prin ochii mamei, nu ca un obiect dorit, valoros, important și în niciun caz într-o manieră care să reflecte realitatea. O a treia situație este atunci când mama obiectifică sau parentalizează copilul, îl instrumentalizează. Când mama folosește copilul pentru a obține lucruri, ori pentru a obține atenția și implicarea tatălui, ori pentru a obține o imagine publică de mamă perfectă și extraordinară, toate despre ea, în care ceea ce ea crede și ceea ce ea simte este mult mai important decât nevoile copilului. Un copil mic are foarte multe nevoi psihoemoționale. Are nevoie de atenție, are nevoie de grijă, are nevoie și de fuziune în primele luni ale vieții sale. Pentru că în ontogeneză, înainte să se nască, el a fost fuzional cu mama. Au fost una și aceeași persoană. Toate trăirile mamei le-a simțit, le-a interiorizat. Odată cu nașterea, copilul începe și devine conștient de lume și de exterior, dar totul este amenințător și
se raportează și înțelege lumea, viața, propria persoană, tot prin intermediul mamei. Este cel mai relevant mod în care putem să înțelegem de ce copilul este atât de expus și atât de vulnerabil la atitudinea mamei față de el. În primii ani de viață, copilul, pentru că nu are structura neuronală suficient de formată pentru gândire abstractă și gândire critică, își traduce lumea, își traduce emoțiile prin atingere. Degeaba că am văzut că se întâmplă asta, sunt părinți care explică copilului de 1 an sau de 2 ani de ce nu are voie să facă nu știu ce lucru și petrec foarte mult timp dând argumente logice și făcând o adevărată pledoarie de justificări pe care se așteaptă cumva copilul să o înțeleagă. Pe de altă parte, copilul nici n-aude ce îi se spune. Nu că are probleme de auz, ci faptul că nu înțelege și nu are răbdare să încerce să înțeleagă niște termeni pe care nu-i cunoaște. Copilul se raportează la el prin felul în care mama se uită la el. Dacă mama se bucură când îl vede, copilul simte că este important și învață fericirea, bucuria, împărtășirea bucuriei. Dacă mama se uită urât sau nu se uită la el, copilul înțelege că nu este bun de nimic, este demn de aruncat la gunoi. Nu mai vorbim de posibilitatea în care mama, ca să strunească sau să liniștească propriul copil, apelează la expresii de genul: dacă nu ești cu minte, te dăm la nu știu cine sau la casa de copii sau te aruncăm la coșul de gunoi. Toate acestea sunt traume asupra copilului și știu că multă vreme s-a considerat că prea mult dădăcim copiii și prea mult ținem cont că au fost vremuri și sunt copii care au crescut cu un alt tip de educație și n-au pățit nimic, dar de pățit au pățit și ceea ce transmit mai departe sunt ceea ce noi acum încercăm să prevenim, să nu se mai întâmple. Pentru că aceste trăiri există. Nemulțumirea, dezamăgirea, frica de a nu fi suficient de bun, dezamăgirea repetată, abandonul emoțional, când copilul are o nevoie emoțională pe care doar o trăiește, nu și-a propus-o conștient în mod malefic ca să-și tortureze părintele, dar o are nevoie de consolare, are nevoie de conținere, are nevoie de blândețe, de toleranță, de răbdare. Dacă nu primește toate lucrurile acestea, copilul suferă traumă de abandon, traumă de respingere, traumă de denigrare, traumă de umilire, rușine. Ajunge să se simtă rușinat doar pentru faptul că există. Existența lui o deranjează pe mama, o supără pe mama, o nemulțumește pe mama. El nu merită să existe. Și uite, așa se naște narcisismul. Pentru că narcisicul trăiește rușine existențială. Nu este ca rușinea la oamenii cu dezvoltare tipică în care te înroșești în obraj, îți vine să te ascunzi și vrei să faci ceva să compensezi acel lucru, ca să nu te mai simți rușinat, ca să te împaci cu persoana respectivă. Rușinea existențială a narcisicului presupune un sentiment de alienare, de anularea existenței sale ca metodă de corecție. Pentru că așa a fost tratat, așa le-a simțit. Când copilul nu se vede în ochii părintelui său, când mama nu se uită la copil cu sens, să-l vadă, să-l recunoască și să-l accepte, copilul trăiește trauma de respingere, frica de a nu fi suficient de bun, rușinea, umilirea, denigrarea,
tristețea abandonului și a respingerii, toate acestea generează narcisism. Pentru că un copil care trăiește cu aceste emoții, emoții instinctuale care sunt mai puternice decât orice tip de rațiune, care sunt despre existența lui și nu despre logică, nu despre argumente, nu despre justificări, că mami avea o stare proastă acum, că mami avea altă treabă acum. Nu, toate acestea sunt în directă legătură cu el și el fiind în fuziune cu mama, le ia asupra sieși. Copilul nu își poate respinge mama, nu se poate revolta, nu se poate opune și ca atare se respinge pe el, se anulează pe el. Această traumă produce un șoc, dezamăgirea repetată de a nu fi văzut, de a nu fi acceptat, de a nu fi iubit, de a nu se simți iubit. Produce un șoc existențial. Acest șoc se continuă prin anularea emoțiilor. Copilul nu poate trăi emoțiile astea, nu poate trăi cu ele, nu poate să se anuleze și să existe în același timp. Și atunci, mecanismele de apărare ale psihicului, ca să poată să trăiască și să existe în continuare, creează o lume fantasmatică care înlocuiește esența. Dacă esența, eu ca și individualitate, nu sunt bun, nu mă vrei, nu există degeaba, nu pot să trăiesc cu asta. Și atunci, mecanismul de apărare este disocierea, splitarea. Imaginația copilului este bogată, este infantilă, este rudimentară. Creează acea imagine perfectă a propriei persoane care să compenseze toate astea. Să spună că mama l-a obiectificat pentru că el este superior. Mama l-a parentalizat pentru că el poate ceva ce părintele nu poate. Deci clar este mult peste, este grandios. Mama i-a spus că este cel mai deștept. Mama i-a spus că nu face nimic bine. Ei, în fantezie, el face totul bine. În fantezie, el le știe pe toate. Că mama i-a spus că nu știe nimic. I-a spus că este mic, habar n-are și ea știe totul. Iar în fantezia lui, el știe mai multe. Poate mai multe. Face mai multe. Face orice. Ca să existe. Ca să supraviețuiască. Această splitare presupune renunțare. Ar putea și ar fi bine dacă ar putea să renunțe la emoțiile negative și să le păstreze doar pe cele pozitive. Dar pentru că vorbim despre infantil, despre rudimentar, despre o lipsă de logică, de rațiune, având în vedere vârsta și faptul că sistemul neuronal nu este suficient de dezvoltat pentru a crea niște mecanisme complexe, renunță la emoționalitate, la emoționalitatea pozitivă, renunță la iubire, pentru că acolo este problema. Iubirea i-a fost negată, respingerea a fost atunci când avea nevoie de iubire. Plânge, întinde mânuțele către mamă și mama refuză să le ia în brațe și spune: stai acolo că trebuie să te înveți așa, nu trebuie să te alind. Sau n-am chef de tine acum, sau am treabă. Nevoia copilului de a simți afecțiune, consolare, împărtășire, siguranță sunt negate. Și atunci, fiind în raport cu iubirea și în directă legătură cu iubirea, copilul își neagă iubirea. O neagă, o respinge, renunță la ea. Și atunci se creează acest vid interior. Cum nu poate să fie total lipsit de emoții, singurul lucru care rămâne este frica și furia. Ele sunt cele mai intense, cele mai puternice, sunt instinctuale. Nu pot fi alienate, înstrăinate. Și rămâne acest vid interior
care devine cuprinzător. Vidul interior face loc fanteziei să existe. Fantezia mângâie durerea și respingerea. Copilul renunță la emoționalitatea pozitivă, se dezbracă de emoții și creează în imaginația sa puterea și fantasma iubirii care să substituie și să înlocuiască realitatea. În realitate nu le-a primit, i-au fost negate. În realitate instinctual s-a negat pe sine. Ca atare să continue să existe și să rămână în viață, creează această fantasmă a eului fals, a iubirii totale necondiționate de care el este capabil, pe care o să o primească, el o să fie grozav, extraordinar, adică exact ceea ce avea nevoie să trăiască în realitate în acea etapă de viață. Dar i-a fost negată. Această fantezie este atât de mulțumitoare și substituie realitatea atât de mult, încât instinctual toate mecanismele psihicului se redirecționează către fantezie, iar fantezia preia și joacă un rol de identitate. Acesta este eul fals despre care am vorbit, pentru că este nevoie să se prezinte într-un fel anume. Mama îi cere să se comporte într-un fel anume, îi cere să aibă o anumită atitudine, să asculte de ea, să vorbească într-un fel anume, să facă școală, performanță la școală și așa mai departe. Iar toate lucrurile astea necesită o prezență. Dacă copilul riscă să se prezinte cu eul său real, care a fost invalidat, criticat, perturbat, clar el știe că va fi respins. Însă nu se prezintă cu eul real pentru că a renunțat la el, l-a pus undeva și l-a ascuns. L-a ascuns așa de bine că până la urmă l-anulează, încetează să mai existe și se prezintă cu acest eu fals. Prezentându-se cu acest eu fals, lumea se raportează la eul fals și ajunge să se simtă că el chiar este persoana pe care ceilalți o văd și o validează că ar fi. Dacă ceilalți interacționează cu ceea ce el le arată, înseamnă că el chiar este persoana respectivă, pentru că primește un feedback pozitiv de validare și primind un feedback pozitiv de validare, înseamnă că el chiar așa este și lucrurile funcționează. Iar de aici încolo, toată dezvoltarea este supusă acestei imaginații. Toată imaginația lui despre cine este și cine ar trebui să fie, ajunge să fie practicată în toate domeniile vieții sale, în permanență, peste tot. Și feedback-urile le primește doar la imaginea sa și nu la eul său real. Ascunde, denigrează, dezintegrează partea reală pentru că a considerat-o negativă și nu-i mai rămâne decât să se ocupe de imagine. Imaginea, eul fals, pseudo-personalitatea. Trauma poate să fie de două feluri. Poate să fie traumă externă și are în vedere factorii externi, situațiile concrete care au condus către un sentiment de suferință și de șoc. Că, practic, trauma are în vedere șocul. Distanța dintre ceea ce mă aștept să se întâmple și ceea ce se întâmplă de fapt. Acolo se produce șocul. Și există posibilitatea ca prin evenimente de un impact foarte mare să se producă trauma, acest șoc care restabilește principiile și valorile, având în vedere că vorbim despre copii mici, nu există încă un sistem al principiilor și valorilor și atunci
trauma este mult mai ușor de produs. Șocul care are un impact, care îi schimbă modalitatea de a se vedea pe sine, pe ceilalți, lumea și viața. Aceasta este trauma. Impactează totul. Și poate să fie, după cum spuneam mai devreme, externă, în urma unui eveniment. De exemplu, copilul a mâncat bătaie la un moment dat pentru că a îndrăznit să spună o glumă sau ceva ce gândea, de altfel nesemnificativ din punctul său de vedere, ca să se producă șocul și discrepanța, sau poate să fie internă. Trauma internă nu neapărat vine cu un eveniment exterior. Poate să vină cu mai multe evenimente exterioare de mică amplitudine. Trauma internă vine prin pierderea încrederii. Îmi pierd încrederea în persoana în care aveam cea mai mare încredere. Vine prin dezamăgire repetată. De foarte multe ori am așteptat și n-am primit. Repetarea abandonului emoțional, când copilul chiar avea nevoie de atenție sau de susținere sau de înțelegere și nu a primit-o, și se întâmplă de atât de multe ori încât deja se așteaptă la tipul acesta de reacție. Vine prin sentimentul de a fi trădat, înșelat, când se înșală așteptările. Când părintele îi promite copilului ceva și nu se ține de promisiune, ceva ce copilul își dorește foarte mult. De exemplu, copilul își așteaptă părintele să vină de la servici ca să se joace împreună și părintele întârzie foarte mult, sau când vine spune că are de lucru sau este preocupat cu orice altceva, mai puțin copilul. Și asta în fiecare zi, timp de ani de zile, produce traumatizare. Îi produce copilului sentimentul că el nu merită. Nu merită atenție, nu merită iubire, nu merită timp petrecut împreună pentru că el nu este suficient de bun. El este rău. Este generatoare de rușine existențială. Nu merit să se uite la mine, nu merit să vorbească cu mine. Trebuie să fi făcut ceva foarte rău. N-am făcut nimic rău. Înseamnă că eu sunt rău. Înseamnă că eu nu sunt bun. Eu sunt o dezamăgire pentru părinții mei. Această dezamăgire perpetuă, înșelarea așteptărilor, sentimentul de a fi trădat și înșelat, ca de exemplu când apare un frate mai mic sau când părintele preferă să facă orice altceva decât să petreacă timpul cu el, este o trădare. Sunt reconfirmarea abandonului emoțional. Degeaba stai în aceeași încăpere cu un copil dacă nu-i acorzi atenție. Poți chiar să-i faci mai mult rău. Îl supraveghezi, dar nu interacționezi cu el. Îi asiguri mâncare, haine, îl cerți că n-a mâncat tot, îl cerți că a deranjat jucăriile. Interacțiunea de acest gen este menită să producă în copil suferință. Chiar dacă părinții sunt foarte preocupați și consideră că și-au făcut datoria de părinți ca să aibă grijă de copiii lor, asigurându-le nevoile bazale, nevoile emoționale și psihice sunt mult mai importante. Sunt situații și sunt ușor de observat, cu siguranță le știți, în care familii care sunt sărace, care au mulți copii, sunt mai fericite decât familiile în care există un singur copil și acela este ignorat. Copilul suferă realmente și îi se creează traume pe viață atunci când nevoile sale psihoemoționale sunt neglijate, ignorate sau minimalizate. Nu mă interesează că tu ești furios, trebuie să taci din gură, n-ai voie să țipi, n-ai voie să plângi, că pe mine mă deranjează, mă doare capul. Cu toate aceste dezamăgiri și trădări, copilul renunță la emoționalitatea sa pozitivă, se creează
vidul, schizoid core, care este baza la tuturor patologiilor. După cum spuneam, această înlocuire a emoționalității pozitive care dispare cu fantezia care creează eul fals și se transformă într-o pseudo-identitate, acest vid este compus din disfuncțiile care revin din tot ce a fost afectat cu renunțarea la emoționalitatea pozitivă. Când renunți la emoționalitatea pozitivă, toate funcțiile psihice sunt perturbate. Tulburări de gândire, pentru că nu mai are direcție, nu mai are sens, nu mai are coerență. Tulburări de emoționalitate. Tulburări devine imprevizibil, instabil. Tulburări de memorie. Nu ține minte evenimentele care îl dor, care îl dezamăgesc, care îl frustrează, care îl sperie. Și atunci, tulburările de memorie presupun discontinuitate. Nu poți să ai o identitate de sine structurată atâta timp cât nu ai memorie structurată, cu sens, coerentă. Și astfel, vidul interior este doar o reacție. Personalitatea, pseudo-personalitatea care se formează este compusă doar din disfuncții care sunt interpretate greșit ca o identitate. Aceste disfuncții interacționează între ele, par să fie o identitate, dar ele nu au structură. Această pseudo-personalitate este neformată, este haotică, imprevizibilă, nestructurată, este polimorfă, arată în toate felurile, își schimbă identitățile, formele, principiile, valorile, se camuflează după tot ce are nevoie. Dacă cineva îi cere să fie doct și elegant, este doct și elegant, dacă îi cere să fie hippie, este hippie. Și totul doar pentru că depinde de control extern. Un astfel de copil, o astfel de personalitate neformată, nestructurată, este extrem de influențabilă, este doar reactivă la ceea ce se întâmplă în mediu. Nu e ca și cum este liniștit și relaxat și când se întâmplă ceva reacționează, nu. Toată percepția este perturbată conform eului fals și al infantilizării rudimentare și reacționează la tot ce se întâmplă. Reacționează disproporționat, exagerat, absurd, tot cu incoerență, inconsistență. Și atunci are nevoie ca din exterior să vină un factor regulator. Narcisicul deplasează responsabilitatea consecințelor trăirilor sale, lipsei de stabilitate, le deplasează pe toate în exterior. Și într-un fel are dreptate, pentru că la vremea aceea, când trebuia să-și dobândească autonomia, i-a fost negată. Mama, părintele, i-a spus: tu nu știi nimic, eu știu totul. Și atunci copilul a trebuit să aștepte decizia și controlul din exterior și să-și inhibe emoționalitatea, să creeze visul care să păstreze relația. Vedeți, vidul interior este menit să protejeze, să compenseze neputința copilului față de părintele său care este autoritate, Dumnezeu, tot, chiar și propria persoană. Cum poți să renunți la propria persoană decât dacă anulezi acea parte din tine care avea legătură cu ea și găsești singura strategie și singura probabilitate ca să existi prin a fantasma. Ești altcineva decât ți se spune că ești. Ești cineva care ți-l dorești să fii din perspectiva unui copil care la vremea aceea doar visează, dar păstrează visul pentru toată viața și rămâne neadaptat și într-o lipsă de conectare cu ceilalți ca să poată să se regleze personal. Nu are încredere, nu are stabilitate, nu are încredere nici în propria persoană, nici în ceilalți.
nu are stabilitate, nu are consecvență și coerență, pentru că nu are de unde. Fantezia apare în copilărie, este infantilă, este rudimentară și rămâne rigidă toată viața. Nu are condițiile să se adapteze. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.